Așa. Și atunci? Ia, am dat drumul, sper că am dat. Nu mai puteți să-i închisă. Da, e bine. Grupe de câte trei pot face, da? Grupe de câte trei pot face. Și voi spune, prima grupă ar fi așa, 1 plus 2 la a doua plus 2 la a patra, oprim într-o grupă. Apoi plus, care ar fi altă echipare de trei? 2 la a șasea plus 2 la a opta plus 2 la a zecea. Spun altă echipare, apoi altă. 2 la 12 plus 2 la 14 plus 2 la 16 plus și rămâne departe plus puncte puncte. Ultimul echipaj vreau să-l fac. 492 2 la 492 2 la 494 plus 2 la 496. Sunt convins de asta, pentru că am arătat mai devreme că sunt un număr de 83 de echipe, da? Da? Și asta este cea de 83 echipă. Prima echipă a fost asta, a doua, a treia și așa mai departe până la 80, cât am spus, 83. Și cam mai departe cum? Cât face 1 plus 2 la a doua plus 2 la a patra? Plus, 21. Face 21. Deci 21 plus următoarea echipă. Ce să fac aici? Domn, să fac calculul. Nu o să fac 2 la 6 plus 2 la 8 plus 2 la 10. Îmi dă 2 la 6 factor comun. Așa este. Pentru că 2 la 8 atunci că ating 2 la 6 ori 2 la a doua, 6 plus 2 pe 8 și pe 10, 6 plus 4. Deci am posibilitatea să-mi vârt aici treaba, da? Deci o să spun 2 la a 6 pe lângă, să mergem un pic mai repede, 2 la a 6 pe lângă, au rămas 1 din prima, plus Cristina, plus 2 la câta? 2 la doua. Foarte bine, 2 la a doua, plus? Plus 2 la a patra. Excelent, 2 la a patra. Plus, din echipajul următor, iar privesc cu atenție și se fac? 2 la 12. 2 la 12. Deci 2 la puterea 12 pe lângă. 1. 1. Plus 2 la 14. Da. Plus 2 la 18. 16. 2 la 14. 16. Plus 2 la? 16. 2 la a doua plus 2 la a patra. Asta e. Deci 2 la a doua plus 2 la a patra. Cristina, pentru că 2 la a 12 era scos? Da. La a patra vine. Da, la a patra, corect. La a patra. Deci, în fiecare triplet de asta, în paranteză, rămâne același lucru. 1 plus 2 la a doua plus 2 la a patra. 1 plus 2 la a doua plus 2 la a patra. În sfârșit, plus puncte, puncte. Până la capăt, ultimul triplet, da? Ultimul triplet, adică ultima echipă, îmi scoate, îmi lasă în față pe cine? 2 la cât am față? 492. 2 la 492, deci plus 2 la 400, 2 la 492, pe lângă? 1. 1. 2 la a doua. 2 la a doua. Plus 2 la a patra. Și egal mai departe cu, hai să vedem. Bine, 21. Da? Plus, ăsta cât face tot calculul ăsta? 1 plus 2 la 2 plus 2 la 4. 1 plus 2 la 2 plus 2 la 4. 16 plus 4, 21. Tot 21. Da. Deci plus 21 ori 2 la 6. Plus 21 ori 2 la 12. Da. Plus 21 2 la... cât a venit? Deci 2 la 6, 2 la 12 trebuie să scrieți, nu? Da, da. 12 și 2 la 18 am presia că dacă l-aș fi scris că din 6 în 6 acum am scris. 18, da. Da? 2 la 18 plus puncte, puncte și mai departe plus 21, ultimul triplet. 21 ori 2 la 400
492. 21, 2 la 492. Și cam mai departe cu. Ce observăm? Ce avem? Acum nu-l face nimeni în clasă, cred. Da, sigur că da, în clasă tot e dificil. Ieșiți-o, e foarte spălarea dificil. Spălarea de la steluța 7-a. Așa, la steluța 7 ce o să mai vedem. Nu-l mai faci pe aia. Așa, nu mai avem timp ca să... Deci 21, 21, 21, ce observăm că avem peste tot? 21, deci egal cu 21. Pe lângă. 1 plus 2 la 6, plus 2 la a 12, plus 2 la 18, plus puncte, puncte, plus 2 la 492. Așadar, am muncit noi ceva, nu? Am muncit destul și am zis că paranteza asta toată, asta rotundă, cu ea ne-am bătut, nu? Cu ea am început. 2 la 2, 2 la 4, 2 la 6, și așa mai departe, se scrie în felul ăsta acum. Deci, să scriem din nou finalul. În final, paranteza dreaptă este așa. Deci, 1, asta deci, egală cu, hai să spunem, egal cu 21, pe lângă, 1 plus 2 la a 2-a, pardon, 2 la a 6-a, plus 2 la a 12-a, 2 la a 18-a și plus puncte, puncte și mai departe, plus 2 la 492. 2 la 492. Bun. El e multiplul de 6, că 492 se împarte sigur la 6. Văd că vine 6, 12, 18, ia convingeți-vă. 492 se împarte la 6, ca să... 492. Dacă se împarte la 6, 6 în 49, 7 ori 6, 42. Și iarăși rămâne cât? 7. Da? 72. Dar poate n-am fost de 7 ori, poate de 8 ori. De 8 ori, asta de 8 ori, sigur că nu trebuie să rămâne restul 7. Face 48. Da. 82. 82. Da. Vă spuneam că se împarte sigur la... Este dovada clară a faptului că din 6 în 6 am mers și am făcut o treabă bună. Da. Deci, în loc de paranteza asta de aici, pot să pun pe 21 pe lângă șmecheria asta. Da. Deci, atunci, numărul A, să vedem cum arată A. A egal cu 2 la puterea 752, totul la a doua. 2 la 752, totul la a doua. Pe lângă, pe lângă, 3, ori, în loc să zic toată chestia asta rotundă, zic pe asta care am găsit noi, 3 ori 21, da? 3 ori 21 pe lângă, 1 plus 2 la 6, plus 2 la 12, plus 2 la 18, plus puncte, puncte, plus 2 la 492. Așa, am închis paranteza și plus mai departe mai este și ăsta, care stătea izolat acolo, trist. 2 la 498. Da? 2 la 498. 2 la 498. Unde am scris eu? Aici, aici să scriu. Plus 2 la 498. Și iată, închid paranteza. Așa arată A, după munca pe care am desfășurat-o noi, am reușit să scriem A sub această formă. Două pagini. Două pagini și încă nu am tras concluzia fermă. Dar nu termină, dar copila, fetița care are mamă s-a animat de mat, cred că-l face. Da, da. Acum, depinde și de... să spunem, disponibilitatea și a fetiței respective. Am să spun așa. Că eu am un obiectiv foarte clar. Da. Trebuie să arăt că ăsta nu-i nimic așa de scris la a doua. Eu trebuie acolo să ajung. Că nu se poate. Deci nu se poate.
scris un produs la a doua, sau o adunare, sau ce o știe acolo, dar să fie totul la a doua. Pentru că pe ăsta din față l-am la a doua. Dacă ăsta nu este la a doua, atunci înseamnă că pe total el nu este pătrat perfect. Am ajuns aici la scrierea aceasta, din care nu pot observa foarte repede că n-ar fi sub forma asta. Totuși sunt un pic atent. Aveam treiul și lui trei mai trebuia fi trei la întâia, fi trei la treia ca să facă trei la patra. Dar am un trei aici. În 21 se află 3 ori 7. Da. Ei, 3 ori 7 va face 3 la a doua. Da? Deci pot să scriu acum aici 3 la a doua. 3 la a doua ori 7. Da? 3 la a doua ori 7. L-am făcut fericit pe 3 la a doua. L-am mulțit aici 2, aici 2. Da. Asta ar putea, dar șaptele ăsta vrea și el să fie și el la a doua sau la a patra sau la nu știu ce, da? Ei, ca șaptele ăsta să fie la a doua, i-ar mai trebui din partea asta un șapte. Din toată bucata asta i-ar trebui un șapte. Nu mai apare niciun șapte, multiplu de șapte, pentru că aici apare 2 la 6, 2 la 12, 2 la 6 și nu mai am nicio șansă să scot pe șapte factor comun. Și atunci șaptele ăsta rămâne singur, șapte la întâia, și atunci nu mai am șanse să fac pătrat perfect. Deci asta ar fi observația pe care am făcut-o acum. Sigur, exercițiul l-am gândit noi așa și să ne amintim. Deci pentru voi, elevii, ar fi fost interesant, în fața exercițiului acesta, că o arată de forma așa asta, partea a doua, nu? Da. Să nu fi pătrat perfect, m-am luat-o pe modele, pe cazuri particulare. Da. Amintește Ștefania și cu Cristina. Azi, dacă s-ar termina la 2 la a doua, dacă s-ar termina la 2 la a doua, și văd că se termină la putere pare, da? Dacă s-ar termina la 2 la a doua, fac 7. 7 nu-i pătrat perfect. Dacă s-ar termina la, cine a zis, la 2 la a patra, așa, el se termină la putere pare, da? Dacă se termină la a patra, iarăși face 31, care nu-i pătrat perfect. Deci, voi, pentru voi, ar fi fost destul de bine, să zic așa, dacă venea să spuneați, domnule, nu pot să-mi dau seama de aici, cum de ăsta nu-i pătrat perfect. Munca asta care am săvârșit-o noi aici este mult mai dificilă, mult mai grea. Dar dacă elevul ar fi fost pozitiv, eu m-am străduit, am încercat. L-am surprins de o lungime mai mică. Nu așa lung, foarte lung, ci de o lungime mai mică. Și am sesizat că se termină cu par și am zis, hai până la 2, hai până la 4, hai până la 6. Și am constatat că se întâmplă de fiecare dată să nu fie pătrat perfect. Mi-a dat odată 7, mi-a dat odată 31, știu ce mai îmi dă în sfârșit la următorul și nu sunt pătrate perfecte. Am simțit că așa va fi. Am simțit așa că așa va fi, dar n-am avut argumente suficiente să demonstrez riguros că nu este pătrat perfect. Și într-o astfel de situație, eu, profesor, aș fi fost încântat să constat că tu te-ai zbuciumat, te-ai încercat. Și de foarte multe ori, vă spun asta, e o strategie de lucru. Dacă nu poți face exercițiul în lungimea lui, da? În amploarea lui, măcar pe situații particulare, dacă vii și spui, uite, am făcut cazurile particulare, am constatat că e bine, însă n-am sesizat în totalitate. Și de multe ori se întâmplă ca din cazurile particulare să vezi ansamblu, adică să vezi exercițiul în totalitate, plecând de la particular. Deci asta este o strategie pe care o aplicăm de foarte multe ori. Da? Acum, mă întorc aici la șaptele ăsta. Șaptele ăsta se scrie 6 plus 1. Este un număr impar. Da? 2 ori ceva. Nu? Șaptele este 2 ori 3 plus 1. 31. 2 ori 15 plus 1. Ei, aflăm acum că numărul ăsta care este aici va fi multiplu de 2 plus 1.
Pentru că noi putem scoate un 2 în factor comun de la un capul la altul, din asta de aici scoatem un 2, și rămâne unul ăsta izolat. De ce este 2 plus 1? Multiplu de 2 plus 1. Multiplu de 2 plus 1, cum este 7, cum este 31, ia să mai vedem, 61, care poate fi 2 ori 30, nu? Plus 1. 41. 2 ori... Da, plus 1. 2 ori... Care îți mai fie? 2 ori 50... 101. 2 ori 50 plus 1, nu? Da. Ei, aveți voi un exemplu de număr care îi pătra perfect când zicem plus 1? O 121. 121 este 11 la a doua. Da. El ar fi fost 2 ori 60 plus 1. Da? Face 121. Da. Ei, un alt număr, deci au fost 11, da? Alt număr pătrat perfect ca să termine cu 1. Să se termine cu 1 la sfârșit. Avem un număr pătrat perfect, a zis 11, 21. Care face 21 ori 21, face 441. Deci, a trage, deci 11 la cel care se termine, toate numele care se termină cu 1, la pătrat, tot cu 1 s-o termină, că e 1 ori 1 acolo, nu? 11 face 121, 12, nu, 21 face 441, 31, dacă zicem, face 161, și așa mai departe, toate care se termină cu 1, ca unitate la sfârșit pe 1, se termină cu 1. Așa că, simpla observație, că aici vreau să ajung, simpla observație că un multiplu de, un număr multiplu de 2 plus 1, n-ar fi pătrat perfect, e greșită. Noi am găsit aici pătrate perfecte, cum ar fi, care am zis, 121, care e 2 ori 60 plus 1, deci multiplul de 2 plus 1. Deci cel care trage concluzia, spunând așa, că scot pe 2 factor comun de aici și rezultatul va fi un număr, totdeauna un număr de care rezultatul după ce adun acolo, va fi un număr impar, nu e suficient ca o concluzie. Nu e suficient, trebuie, nu avem contraexemple. Așa că lucrătura, asta trebuie să o ții tu minte, pentru ieșițul ăsta. Ca o situație particulară, am sesizat, am văzut că este așa, dar n-am avut curaj să trag de aici o concluzie, gândindu-mă că va fi un număr impar, câtă vreme am și exemple de tipul 121, care este multiplu de 2 plus 1, și care este pătratul lui 11. Deci nu așa. Și atunci trebuia munca asta care am făcut-o, până când te aduci în situația aceea să constați că 7 nu mai găsești. Da. Ei, Cristian, ți-am spus că mi-ai dat un ieșițiu ca să mă ia cu sughițuri. Cum la 7 stele. Hai să vedem la 7 stele. Ia să vedem stele verzi. Așa. Cristina, mai degrabă lasă-le pe cele căluțele de la lucrări. Fă unul cu P, Cristina. De la testul. De la test. Lasă-le pe alea că nu fac lucrurile pe sunt foarte de la P, mămică. Testul. Exercițiul 5 sau 6. Pui legal cu... Dă-le pe alea care faceți voi. Dă-le pe să se mai pământeni. Mai pământeni, da. Dă-le cu polul, doamne, acum. Da. Fac lea, că doar oricum sunt sigur că... Nu, no, nu se poate pune... Nu, dar nu poți să-i pui valoare pe alea. De la test, Cristina, știi care? Cu egal cu? Cu egal. Ala, dacă faci pe ala, l-aș dă sigur o lucrare. Da. Nu-i da lucrare, că tot au fost bolnav, dar sigur. Așa, s-așteaptă la lucrare, se de curând, da? Bine. Hai să vedem. Și nu-i dă el de asta așa greu? Nu, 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 păi dar tot, arunci clasa n-aia. Nu, că la mea și dau la profesor, mai ales cu bine. Arunci clasa n-aia, n-ai cum. Dar e așa ca să nu facă nimeni.
Așa. Te rog, Cristina. Pe egal cu 5 la 48. Deci P egal cu 5 la 48. Ori 2 la 44. Ori 2 la 44. Ori 3 la 17. Ori 3 la puterea 17. Ce se face cu ea? Să arătăm că pe asta nu e pătat perfect ce? Nu, atât. Spune-mi. Nu, dar spune, formulează ceva. Determinați ultima cifră nenulă apropo. Să găsim ultima cifră nenulă. Da. Tu vezi P egal cu... Și eu zic să fac. Mă uit la el. Deci să găsim ultima cifră nenulă. Foarte frumos ăsta. Deci dacă încercăm să lucrăm, probabil că va da un număr foarte lung. Vă dați seama cât de lung? Imens. Poftim, poftim. Foarte lung, imens. Și problema e că s-ar putea la sfârșit să aibă 0 ori, iar de la un loc încolo să nu mai aibă 0 ori. Deci el să fie așa. 0, 0, 0, 0, 0, 0 și aici se înceapă 3. Și înseamnă că se vrea cifra asta, ultima cifră nenulă. Asta încearcă. Deci asta, așa trebuie să-l vedem, să încercăm să muncim, să vedem ce găsim aici. Dar de unde apar zerourile? Zerourile se din apar de la 10 la o putere. Da. Nu? 10 la a doua cât face? Hai să vedem. 10 la a doua? 100. Nu mai de 0. Dar ce ar însemna 2 ori 10 la a doua? 2 ori 100, adică 200. Da. Dar 3 ori 10 la 5. 10 la 5. Adică 50. Este 3 urmat de câte 0? De 5 0. 1, 2, 3, 4, 5. Da? Deci 3 ori 10 la 5 are cifra nenulă. 3 ar veni, da. Nu? 3. Dacă noi am avea baftă, visem acum, dacă am avea baftă să scriem pe numărul ăsta ca fiind ceva ori 10 la o putere, atunci am ști că penultima e dată de cifra ăstuia. Cât face 742 ori 10 la a noua? Păi face 742, urmat de 90. Și care este, care este ultima cifră nenulă? 2. Ăsta îl dădea. Ăsta. Da? Asta e ultima cifră. Dacă visăm acum și dacă îl aranjăm cu ăsta. Deci dacă noi îl aranjăm de un număr înmulțit cu 10 la o putere, suntem tari. Da? Așa trebuie gândit. Și acum zicem. Hai. Acum zicem așa. Vreau 10. 10 înseamnă 5 ori 2. A, dacă ar fi și 5 și 2 la aceeași putere, iarăși aș fi foarte fericit că 10 și 5 ori 2 la puterea respectivă. Mi-ar apare 10. Da. Dar aici e 5 la 48. Da. Coborâm pe 48 la cât? La 44. Deci zicem 5 la 44. Hai să zicem mai departe. 5 la 44 ori 5 la puterea a 4-a. Nu vine așa? 44 și cu 4 face 48. Ori cine mai departe? Ori 2 la 44 și ce fericit sunt, mi-am făcut rost de 44, ori 3 la puterea 17. 3 la a 17. Și dau mai departe cu. Mi-am chinuit duminică seara, cred că, în două ore și n-aș să-l fac. Da, dar vedeți? Este foarte important să înțelegem că în fiecare exercițiu se ascunde câte ceva. Deci se ascunde această coantă. 2 ori, 5 ori 2. Și acum, 5 la 44, 2 la 44 face 10 la 44, deci egal cu 10 la
44, ce mulțumit sunt, că mai apare 10 la, ori 5 la a 4-a și ori cât mai am și ori 3 la 17, e bine? Da. 3 la 17. Deci 5 ori 2 l-am grupat și mi-a zis 5 ori 2, totul la 44, dar atunci când am același exponent, poți face treaba asta. Da? Dar cum a fost aici și 48 și 44, nu puteam să spun. Deci după ce am umblat la 48 și l-am rupt, ca fiind 44 ori 5 la 4, atunci am o proprietate. De 5 la 44 ori 2 la 44 face 5 ori 2 la 44. Și acum e cam mai departe cum. 10 la 44, 5 la 44, 5 la 4 cât face? 5 la orice putere se termină cu 5. Da. 5 la 1, 5, 5 la 2, 25, 625. Cred că face 625, așa zice. 625. 625 ori 3 la 17 și ori ori cine? Ori 10 la 4. Acum 3 la 17. E un număr destul de mare. Dar mă interesează ultima cifra lui. La 44. Deci 3 la 17, nu? Nu, parcă așa văd, că e 3 la 17. Nu, 10 la 44. A, 10 la 44, bine. Corect. Așa, și vor 10 la 44. Acum 3 la 17. Care e ultima cifră? După ultima cifră alerg eu nebunit. Facem 3 la 17. Hai să încercăm un pic. Deci 3 la 1 egal cu 3. 3 la 2 face 9. 3 la 3 27. 7. Da. 3 la 4 7 ori 3 81. 3 la a 5 3 ori 1 3. Spun că are niște cifre în față. 3 la 5, da? 3 la 6 face 9. Dacă e 3 ori 3. Da. Dar 3 la 6 înseamnă ce-a fost înainte, e mulțumit cu 3. Da. 3 la 7 este un număr mai lung și face 9 ori 3, 27. Ultima cifră. Eu după ultima cifră merg. Da. Sesizez că am o lungime de 4, un ciclu de 4. De 4 pași, da? Că 3 la, 3 la 8 ar să facă 7,321, da? Nu. Și s-a încheiat ciclul și așa mai departe. Deci din cât în cât se repete? Din 4 în 4. Adică 3 la, când e cu 1 la sfârșit, deci 3 la 1 sau 3 la, a câta? 3 la 5 ani, au ultima cifră 3. Deci 3 la puterea 4K plus 1, deci la multiplul de 4 plus 1, înseamnă un număr lung, dar ultima cifră este 3. 3 la a doua și 3 la a șasea, tot 9. Tot 9. Dar asta înseamnă că restul împărțit la 4 e 2. Că 6 împărțit la 4, restul e 2. Da? Deci 3 la puterea 4K plus 2 este un număr lung, dar ultima cifră este 9. 3 la puterea 4K plus 3, 3 la 4K plus 3, adică cum ar fi 3 la 3, 3 la 7, 3 la 3, 3 la 7 și 3 la cât ar veni? 12 și cu 3, 15, da? A ultima cifră, cât are ultima cifră? 7. Deci este un număr care, la sfârșit, se termină cu 7. Și 3 la 4K, când e la 4, la 8. La 4, la 8, ultima cifră, 1. Deci 3 la puterea 4K e egal cu un număr care, la sfârșit, are cifra 1. Și noi avem de văzut 3 la 17. Împărțim pe 17 la 4, da? Și zicem 17 împărțit la 4 și face de 4 ori și restul 1.
4 ori 4, nu 17, să scrie egal cu 4 ori 4, plus 1. Ei, când se termină cu 1, când se termină cu 1, am văzut că se termină cu 1, ultima cifră este 3. Da? Deci spunem acum că 3 la puterea 17 va fi un număr lung care la sfârșit va avea 3. Și acum, iată cum gândim. Noi avem pe P, P egal cu 625 ori un număr lung care are ultima cifră 3 ori 10 la puterea 44. Egal cu. Și urmărim ultima cifră. 3 ori 5, 15. Deci va fi, în urma mulțirii lui 625 cu numărul ăsta, va face un număr și mai lung, dar care va fi la cifra unităților, la mulțirii, 5 ori 3, 15. Și urmat de cât? Urmat de 10 la 44, care înseamnă 0000 de 44 de ani. Oi, care este ultima cifră nenulă a numărului acesta? 5. Ultima cifră nenulă este 5. Nu o facem. Sigur. Din nou a fost dificil. Deci ce a avut încorporat aici? Scrierea, mai întâi, 5 ori 2 ca să fac rost de 10, l-am așezat frumos, dar trebuia urmărit ultima cifră a produsului acesta. După ce am înțeles că 3 ori 10 la 5 înseamnă 3 urmat de 0 ori, după ce am înțeles că 742 ori 10 la 9 înseamnă așa, atunci mă interesea ultima cifră a acestuia, de la mulțirea aceasta care apare, 625 ori 3 la 17. Dar ca să fac 3 la 17, trebuia făcut treaba asta, ciclul ăsta din 4 în 4. Da? Ultima cifră de găsit. Și acum eu, dacă spun, care e ultima cifră a lui 3 la puterea 78? Tu care știi că lungimea ciclului din 4, 78 îl împarți la 4. 78 împărțit la 4, merge 4 în 7 o dată. 4, 38. De 9 ori. 4, 36. Și atunci și 78. Se scrie ca fiind 4 ori 19 plus 2, nu? Da. Plus restul 2. Și este de forma 4 ori ceva plus 2. Da. Și atunci când se termină cu 2, înseamnă că ultima cifră este 9. Deci, în clipa asta pot să-ți hotărăsc și să spun așa, că 3 la, cât am zis noi, la 78, nu? Da. 30 la 78 va fi un număr lung, cu multe cifre, dar care va avea sigur, și ultima cifră, 9. Iată așa, pun bară ca să înțeleagă un număr, da? Și egeșițul ăsta a avut ascunsă și treaba asta, că 3 la 17 ani, nu-ți pui problema să-l calculezi, este foarte mare. Dar știind ciclul din 4 în 4, știind chestia asta, 17 l-am împărțit la 4 și mi-a dat restul 1 și cu restul 1 se termină cu 3. Celălalt s-a terminat cu 5, 625, 5, 5 ori 3, 15 și asta este cifra diferită de ziua. Să nu-i dai din asta. Ei, nu știu că... Și asta e dificil. Deci da? E dificil, nu? Nu la nivelul clasei. De regulă se dă la nivelul mediu. Da? La clasă. La test, la... Teste. Păi testul, lucrarea pe care zice că e lidată. Da, am înțeles. Da. Ne oprim aici, că lucrurile... Deja ne-am luat o torsătură pe aia. Mulțumim frumos, am înțeles. Pentru puțină. M-a sunat Cosmin cât am vorbit și a spus că nu poate veni nici...